Acatistul Sfântului Erar Nicolae, 6 decembrie. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. slavăție Dumnezeul nostru, slavăție, împarate împărate cerezi, mângăitorule, Duhul adevărului, care pretutinde ne și toate le împlinești, vistierul bunătăților și de viață, vinăște să te noi și ne curățește până de toată întâlnăciunea, și mântuiește, bunule, sufletele noastre, Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, să fără de moarte minește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, să fără de moarte minește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, să fără de moarte minește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Firului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă trăime, minește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne iartă fără de legile noastre, este cercetează și vegă neputințele noastre pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne mirește, Doamne mirește, Doamne mirește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și purul și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, Dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită cine mântuiește de cel rău. Cata este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Troparul Sfântului Rar Nicolae Întreptător credinței și chip blândeților, învățător înfrânării, te-a arătat pe tine turmetale adevărul lucrurilor. Pentru aceasta ai câștiga cu zmerinea cele înalte, cu sărăcia cele bogate, Părinte Arhe Nicolae, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Condacul întâi Cel ce ver și mir de mult preț la toată lumea și mie celui nevrenic și mai mult decât toți păcătos, dăruiește ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae. Tu ca cel ce ai îndrăznire către Dumnezeu, slobozește-mă din toate necazurile ca să stricție. Bucură-te, Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Icosul I. Arotatiu te ai în vis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora l-a îngrozit pe el și de grab, ascultând de porunca ta, Nicolae, a poruncit ca să-i slobozească pe dânsii. Pentru aceea ei au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dâns și stricătre tine, ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te capul cel sfințit! Bucură-te cel ce ai sfărâmat capul cel de deavolesc cu rugăciunile tale! Bucură-te slujitorile al împăratului tuturor! Bucură-te ajutătorul celor credincioși! Bucură-te întărirea ortodoxiei! Bucură-te pierzătorul celor fără de lege! Bucură-te cel ce ești însuflat cu suflarea Duhului Sfânt, bucură-te cel ce ai pierdut viforul mulțimii zeilor, bucură-te cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te izgonitorul demonilor, bucură-te graiule al dumnezeștilor cuvinte, bucură-te cel ce ai stupat gurile ereticilor, bucură-te Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al doilea pe pământ, al doilea înainte mergător te-a arătat Nicolae, spre mustrarea fără de legilor, ca acela am mustrat pe Irod făcătorul fără de legii, iar tu ai rușinat pe arie celor bit cu eresul, și toată lumea ai voit să o curățești de învățăturile lui cele nedrepte și să luminezi turma ta ca un părinte și învățător, pentru aceea strigăm lui Dumnezeu, aleluia, icosul al doilea vrând dimineața vlavie după porunca împăratului, să scoată pe cei legați din temniță la tăiere, tu cu minunile tale mai înainte epoca prin vis și îngrozindu-l pe el ai zis, Nimic să nu faci bărbaților acestora că nevinova sunt spre tăiere. Pentru aceea și noi cu și strigăm ție, Nicolae Mărite. Bucură-te, mare făcătorile de minun, bucură-te, gravnic ajutătorule, Bucură-te, cald folositorule, bucură-te, cercetătorul celor necăjiți, bucură-te, liman cel lin a celor înviforați, bucură-te, mângâierea celor ce plâng, bucură-te, hrănitorul celor flămânzi, bucură-te, povățuitorul celor orbi, bucură-te, bogăția săracilor, bucură-te, toiagul cel tare al bătrâneților, bucură-te, cununa bisericii, bucură-te, părintele săracilor și bun dăruitorule, bucură de Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al treilea Am auzit, Nicolae, de minunele tale și m-am spăimântat că de bucurie și de frică fiind cuprins, ce am răspunde nu mă pricep. Ci tu, cu rugăciunile tale cele neîncetate, luminează mintea ca să lui Dumnezeu din preună cu tine, Aliluia, Icosul al treilea. Arhanghelii cu îngerii se minunează, Părinte, de credința ta cea tare către Dumnezeu, apostolii cu prorocii se laudă cu tine, oamenii cei drept credincioși spre tine au nădejde. Pentru aceasta și eu, deși sunt nevrednic, stricție Sfinte Nicolae. Bucură-te cel ce împreună ești locuitor cu îngerii, bucură-te cel ce aduci în tristare diavolilor, bucură-te cel ce e slujitor asemenea lui Grigore Teologul în preoție. Bucură-te împreună vorbitorile cu Ioangura de Aur, bucură-te prietenul marelui Vasile. Bucură-te că din preună cu dânsii tai resurile, bucură-te cel ce porți o credință cu dânsii. Bucură-te că faci minuni spre împăcare, bucură-te că tu cureți lumea de mulțimea zeilor. Bucură-te cel ce ai vorbit mai dinainte despre cinstirea născătoare de Dumnezeu în biserică. Bucură-te că rușinând pe arie înșelătorul la sobor l invins. invins. Bucură-te că pe fecioarele acelea le-ai oprit de la împreunarea cea destrunată cu aștorul tău. Bucură-te, Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al patrulea O mare făcătorle de minuni, Nicolae, deși pe fecioarele acelea vrea tatăl lor să le dea la destrunare din pricina sărăciei, tu, părinte, mai înainte apucând, aur din destul tatălui lor ai dat. Pentru aceea, nepricepând ei de unde se făcea aceasta, minunându-se, au strigat lui Dumnezeu cântarea Aliluia. Icosul al patrulea Ca să arăți a ta mare minostivire către cei săraci prea fericite, bătrânului noaptea nascuns trei legături de galben de aur ai dat, izbăvindu-l pe el și pe fetele lui de la căderea în păcat, pentru aceea auzi de la toți bucură visteria milei lui Dumnezeu, bucurăte primirea mai înainte a cunoștinței Lui, bucurăte dătătorile al bunătăților lui Dumnezeu, bucurăte hrana și bucuria celor ce aleargă către tine, bucurăte pâine de hrană neîmpuținată celor lipsiți, bucură-te bogăție de Dumnezeu dăruită celor ce viețuiesc în lipsă pe pământ, Bucură-te ridicarea grabnică a săracilor, bucură-te cugetarea limpede a celor necăjiți, Bucură-te că ești blând ascultător celor neputincioși, bucură-te dulceața toată lumea, bucură-te mirele celor trei fete, bucură-te izbăvitorul necazurilor mele cu rugăciunile tale, bucură-te Sfinte Arhie Nicolae mare Făcător de Minuni, Condacul al Cincilea către biserica ta, mergând oarecând, Vasile, sârguindu-se să-ți aducă dar, a fost răpit de agareni și dat de ostașului Amira, stăpânului lor, spre slujbă, iar părinții lui erau întristați. Însă n-au încetat a îndrepta către tine rugăciuni și trecând ziua praznicului tău către seară, l-ai pus pe el înaintea lor și văzând de această minune, cu tine cântau lui Dumnezeu cântarea de bucurie, aleluia. Icosul al cincilea mergând fiul lui Agricola să dea un pahar lui Amira, a stat înaintea lui cu frică, iar tu, părinte, fiind rugat de părinții lui, l-ai izbăvit pe el din mâinile lui Amira într-un ceas. Pentru aceea, cu dâns și strigămție, Nicolae, că unui bun păstor. Bucură-te, ierarhul Domnului, bucură-te, luminată propăvăduirea creștinătății, Bucură-te cel ce porți nume de biruință, bucură-te stârpirea patimilor celor neroditoare, bucură aducerea de roada pomilor celor duhovnicești, bucură-te îndreptătorul drept credincioșilor, bucură-te prădarea păgânătății, bucură-te doctorul cel fără de plată, bucură-te când dar ai luat și în dar tămăduiri, bucură-te bunule păstor al celor neputincioși, bucură-te cel ce izgonești dintre noi pe slujitorii cei de volești, Bucură-te toată lumea, bucură-te Sfinte Erarhe Nicolae, mare făcător de minuni! Condacul al șaselea Minunată s-a arăta nașterea ta, Nicolae, credincios fiind tu pe pământ, din vremea nașterii tale. Ca ai subt numai din sânul cel drept și de la sânul mai citale te-ai cunoscut făcător de minuni, pentru aceea și acum cu tine cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Icosul al șaselea De împresurările de a volști izbăvește pe oameni, părinte, cu rugăciunile tale, cel ce cu râurile sudorilor tale ai stins mulțimea zeilor celor păgâni, pentru aceea și acum dăruiește vindecări neputințelor mele, ierarhe ca să stricție. Bucură-te, Nicolae, bucură-te, făcătorile de minuni, bucură-te, ierarhe, bucură-te, prea cuvioase, bucură-te, prea fericite, bucură-te, cel ce ești cu nume mare, bucură-te, prea mărite, bucură-te, hrănitorul pusnicilor, bucură-te, învățătorul înfrânării. Bucură-te îndreptarea celor rătăciți, bucură-te că altceva nu știu să grezi fără numai bucură-te, bucură-te că prin tine ne îndestulăm de lumină, bucură-te, Sfinte Arhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al șaptelea Având vicleană cunoștință, Ari a început a învăța eresurile cele fără de Dumnezeu și a intrat în turma ta ca un lup vrând ca o fiară să o apuce dar tu, prea lăudate de alergând către stăpânul, cu tale ai zgonit toată nebunia lui și ca pe o fiară cumplită l-ai surpat, pentru aceea cu tine, Nicolae, strigăm lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat această putere, aliluia. Icosul al șaptelea mai înainte, împotrivindu-te eresului lui Luarie, cel de trei ori blestemat, ai rușinat a lui fără de Dumnezeu învățătură, și ca pe un al doilea Iuda, surpându-l, ai lăsat pentru aceeași restricție neîncetat. Bucură-te, întâi stătătorile pe scaunul mirelor, bucură-te, mari erarhe al lichiei, bucură-te, cale nerătăcită a celor ce noată pe mare, bucură-te, timpan care dai sune de dumnezească glăsuire, bucură-te, chimval bine răsunător, bucură-te, trâmbița Sfintei Trăimi, bucură-te că ai stricat trâmbița eresurilor lui Arie, Bucură-te, strigație, Constantin, bucură-te, agrăiția, vlavie, bucură-te, adusie, tatăl cu fetele sale, bucură-te, au grăit agricola cu Vasile, bucură-te că prin tine de mânia potopului, zbăvindu-ne pace cu Dumnezeu aflăm, bucură-te, sfinte, erarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al optulea Minune dumnezeiască te a arătat fericite celor ce alergau la biserica ta de Dumnezeu purtătorile, de multe feluri de necazuri și năvăliri zbăvindu-i părinte pe cei ce după Dumnezeu spre tine cu credință și-au pus nădejdea, cântând lui Aliluia, Icosul al optulea. Ca cel ce ai îndrăznire către Hristos Nicolae, că turma lui păzești de lupii cei văzuți și nevăzuți, și de la cei ce scapă sub acoperământul tău nu te întorci și mie celui ce sunt învălui de gânduri și de lucruri viclene, Dă mână de ajutor, Părinte, ca să stricție, ție, bucură-te, Nicolae, prea lăudate, bucură-te întărirea mirelor, bucură-te podoaba lichiei. Bucură-te, cel bun, bucură-te că din preună cu îngerii salți, bucură-te că școarhanghelii te veselești. Bucură-te că fără materie cu herovimii slujești făcătorului, bucură-te că pe arie diavolul cel întrupat l-ai surpat bucură-te cel ce dăruiești bun miros, bucură-te cel ce respingi mirosul cel rău, bucură-te albeală care spal patimile, bucură-te roșeală care acoper păcatele, bucură-te sfinte, erarhe Nicolae Mare, făcător de minuni. Condacul al nouălea nu pricep de unde voi începe a-ți aduce laudă, Părinte, care cântare-ți voi cânta sau cu ce cununte voi încununa că de voi aduce aminte de voievez, voievoz mă minunesc, de vasile mă despre fecioarele acelea nu mă pricep ce să grăiesc. De toți nu mai mă minunez și împreună cu tine lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție cele preamărite, laudă-i trimit cântând cântare, Aliluia, Icosul al nouălea. Văzând stăpânul a toate, neamul omenesc pierzându-se cu eresul nebuniei lui Arie, pe tine te-a dat mustrător nebuniei lui, dar tu, părinte, de la masa învățăturii dumnezeiești, ca pe un urât l-ai lepădat, iar pe mine, cu fărămitul ortodoxiei, mă miluiește ca să stricție. Bucură-te, Nicolae, Israelul cel nou, bucură-te, sabia scuțită care taie nedumnezeirea, bucură întărirea credincioșilor, Bucură-te omorârea celor fără de lege, bucurăte cel ce ai luat Duhul Sfânt ca un porumb, bucurăte cel ce neci Duhurile cele viclene în marea cea de foc. bucurăte porumbelul Duhul Domnului, bucurăte cursă prinzătoare asupra celui viclean, bucură cel ce dă râieșilor legat slobozire, bucură-te că ai legate resurile cele fără de Dumnezeu. bucură că deschizi gurile ortodoxilor, bucură-te că legi limbile celor vicleni, bucură-te Sfintele Arhe Nicolae Mare, făcător de minuni. Condacul al zecelea. Auzit am pe Vasile acela grăin și înaintea tuturor spunând minunile tale pe care le-ai făcut cu dânsul părinte și minunându-mă am preamărit puterea cea dată ție de la Dumnezeu că tu ca un bun pastor, de grab alergi către cei ce te roagă pe tine și pentru toți te rogi lui Dumnezeu și stăpânului cântând Aliluia. Icosul al zecelea. Izbăvește-mă, Părinte, cu rugăciunile tale, ca și pe Vasile acela, auzi-mă prea cuvioase, cu cu auzul tău, precum ai auzi pe voievozi cei legați. Dă mână de ajutor, Nicolae, precum ai dat celor ce se învăluiesc, ziseră în mare, ca să strig. Bucură-te al doilea moise, bucură-te tabla dovnicească, bucură-te haina preoției, bucură-te mai înainte arătătorul dreptății, bucură-te întâlnăcătorul nedreptății. Bucură-te de Dumnezeu încununate ierarhe, bucură-te cel ce îngrădești gurile celor hulitori de Dumnezeu, bucură-te lumina cea aprinsă cu Dumnezeiasca văpaie, bucură-te ca ai stins văpaia cea deavolească, bucură-te aur de Dumnezeu lămurit, bucură-te cel ce ai fondat pe satana ca plumbul în adânc, bucură-te armul luminos, bucură-te Sfinte Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al XI-lea tu ești păstorul cel bun, Nicolae, că pe turma ta o povățuiești către pășunea cea dovnicească și din izvorul raiului o adă pe ea. Pentru aceea, împreună cu tine, strigăm lui Dumnezeu, aleluia! Icosul al XI. Pom al raiului, fiind fericite că, că ai stâlpări de rugăciune încetate către Dumnezeu, dă mie sub umbra celor atotdeauna mumbrii ca să stricție. Bucură-te, viețuitorile al lăcașului celui preanalt, bucură-te, cel ce ai necat pe fii de avolești, bucură-te, păzitorul rânduieli tale, bucură-te, mitropolite, bucură-te că ai rușinat bazmul eresurilor lui Arie, bucură-te, maica mulțimii popoarelor pământești, bucură rana mulțimii diavolilor, bucură-te, părinte și învățătorule, bucură-te că pe dascărul eresurilor l-ai rușinat. Bucură-te, Cel ce ai cinstit căruntețile, înfrumusețându-le cu înțelepciune duovnicească. Bucură-te, Cel ce ai rușinat căruntețile lui Arie cele urâte. Bucură-te că prin tine ne-am învățat a ne închina ziditorului între ime! Bucură-te, Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul al XII-lea Înțelepciunea ta cea într-o tot cinstită pe are cel rătăcit la rușinat, și mintea ta a stricat mulțimea zeilor, mântuiește și sufletul meu cel rătăcit și mă învața a striga cu tinerul Dumnezeu, Aliluia, Icosul al 12-lea. Cu inima m-am spăimântat, cu sufletul m-am tulburat, cu limba nu pricep ce să grăiesc fără numai acestea. Bucură-te cel ce ești mai mare între preoți, bucură-te cel ce ești întâi pe scaunul mirelor. Bucură-te împreună așezătorile pe scaun cu apostolii, bucură-te cel ce ești lumină înaltă. Bucură-te cel ce ai surpat înălțările gândurilor celor de ale lui Arie, celui bârfitor. Bucură-te rădăcina Dumnezeescului pom, bucură-te că ai tăiat rădăcina eresurilor satanei. Bucură-te pomul cel sădit de înger, bucură-te cel ce ai încuiat pe îngerul satanei într-o adânc. Bucură-te liman lin al celor învăluiți, bucură-te bunurile ocărmitor al corăbiei celei duhovnicești. Bucură-te că prin tine ne învrednicim de viața cea fără de sfârșit. Bucură-te, Sfinte Arhe Nicolae Mare, făcător de minuni. Condacul al XIII-lea O prea minunate, Părinte Nicolae, plâng și strică treată-l sprijin, aducând ți acum această puțină rugăciune. Ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciunele tale, Arhe prea laudate, și să mă vrănicezi de veșnică împărăție, ca împreună cu tine să cânt cântarea lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. O prea minunate părinte Nicolae plâng și strică către altă sprijin, aducând i acum această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciunile tale erarhe prea și să mă vrenicesc de veșnică împărăției ca împreună cu tine să cânt cântar Dumnezeu, aliluia, aliluia, aliluia. O prea minunate părinte Nicolae plâng și strigă acum către altă sprijin, aducând i acum această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de vești cu rugăciunele tale rare prea laudate, și să mă vrenicezi de veșnică împărăție, ca împreună cu tine să cânt cântare Dumnezeu. Aliluia, aliluia, aliluia! Icosul I Arăteatul de a-i împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelor el l-a îngrozit pe el și de grab, ascultând de porunca ta Nicolae, a poruncit ca să-i slobozească pe dâns și pentru aceea i-au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dân și stricție, Sfinte Nicolae, bucură capul cel sfințit, bucură cel ce ai sfărâmat capul cel de-a cu rugăciunele tale, bucură-te slujitorile al împăratului tuturor, bucură-te celor credincioși, bucură întărirea ortodoxiei, bucură pierzătorul celor fără de lege, bucură-te cel ce ești însuflat cu suflarea Duhului Sfânt, bucură cel ce ai pierdut viforul mulțimii zeilor, Bucură-te cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te izgonitorul demonilor, bucură-te graiule al dumnezeștilor cuvinte, bucură-te cel ce ai stupat gurile ereticilor, bucură-te Sfinte Rarhe Nicolae, mare făcător de minuni. Condacul întâi. Cel ce verși mir de mult preț la toată lumea și mie celui nevrednic și mai mult decât toți păcătos, dăruiește-mi ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae tu ca cel ce ai îndrăznire către Dumnezeu, slobozește-mă din toate necazurile ca să strigă ție, bucură-te, Nicolae, Sfinte, Erarhie, Mare Făcător de Minuni. Rugăciune către sunt Erarh Nicolae, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! O prea bunule, Părinte Nicolae, păstorul și învățătorul celor ce aleargă cu credință către a ta folosire și cu fierbinte rugăciune te cheamă pe tine, sârguiește de graba le ajuta, izbăvește turma lui Hristos de lupii cei ce o pe ea și toate părțile creștinești le îngrădește și le păzește prin sfintele tale rugăciuni de gâlcevire lumești, de cutremur, de venire altor neamuri, de robie și de războiul cel dintre noi, de foamete, de potop, de sabie, de boală și de moartea gravnică și precum ai milui pe cei trei bărbați ce ședeau în temniță și i-ai izbăvi pe ei de mânia împăratului și de tăierea sabiei, așa mă miluiește și pe mine cel ce cu mintea, cu cuvântul și cu lucrul sunt într-un întunericul păcatelor și mă izbăvește de mânia lui Dumnezeu și de munca cea veșnică, astfel ca prin solirea ta cu ajutorul cu mila și cu harul lui Hristos Dumnezeu, să-mi dea viață lină și fără de păcat ca să viețiesc în viacul acesta și de partea cea de -a stânga să mă izbăvesc și de partea cea de dreapta împreună cu toți sfinții să mă vrănicesc ca min. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Slavă ție, Hristoase, Dumnezeu și Dumnezeu, slavă ție, slavă Tatălui și pe Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, mirește, Doamne, miluiește, Doamne, pentru binecuvintează Hristos adevăratul Dumnezeu nostru pentru prea curate mai și sale cu puterea acestei se de viață făcătoarei cruși, cruș, cu rugăciunile Sfinților Slăvitelor Puteri Cerești, cu rugăciunile Sfinților Slăviților într tot răudaților apostoli, cu rugăciunile Sfântul Nicolae, ale Sfinților Părinții Joachim și Ana Sfinților, să ne milească, să ne pe noi ca un bun și de oameni iubitoare, amin, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi toți, amin.